Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cuvintele lui Halil Ibrahim au căzut ca o flacără în mijlocul tăcerii. Fiecare clipă pe care am trăit-o cu Slatircoglu a fost un foc. Nu a spus-o cu furie, nici cu melancolie, ci cu seninătatea cuiva care a îmbrățișat intensitatea fără regret. Ochii îi străluceau, nu cu tristețe, ci cu puterea unei amintiri care încă ardea undeva în pieptul său. Această afirmație neașteptată și directă a aprins emoții vechi, atât în el, cât și în cei care încă își amintesc ce s-a întâmplat între ei. Pentru că acestea nu erau doar scene dintr-o telenovelă, erau licăriri a ceva ce vibra dincolo de camerele de filmat. Halil Ibrahim nu s-a obosit să ascundă asta. A lăsat greutatea cuvintelor sale să vorbească pentru el și, în acea clipă, întreaga cameră părea încărcată de energie. Și-a amintit de priviri care vorbeau mai tare decât 1000 de cuvinte, tăceri împărtășite care ardeau mai tare decât soarele de vară. Nu totul a fost ușor, desigur. Dar în acea dificultate se afla și focul despre care vorbea. Pentru că nu există pasiune fără frecare, fără intensitate, fără momente care se apropie de insuportabil. Când a fost întrebat ce a fost cel mai memorabil în povestea sa cu Slatircoglu, nu a răspuns cu o anecdotă anume. A spus că a fost suma tuturor lucrurilor. Despre râsete la ore ciudate, certurile pline de caracter, gesturile care au fost înțelese fără cuvinte. Fiecare zi era o scânteie diferită, murmura el, și uneori era suficient ca ea să intre într-o cameră pentru ca totul să se aprindă înăuntru. Nu vorbea despre scandaluri sau secrete, ci despre acel foc invizibil pe care doar două suflete intense îl pot împărtăși. Nu îndrăznea să-i spună iubire și nici nu voia să-l definească drept prietenie. Era un foc, repeta el, ca și cum acel cuvânt ar cuprinde totul. Și poate că așa era. Pentru că există conexiuni care scapă numelor, dar nu și semnificațiilor. Cea dintre Halil Ibrahim și Slatircoglu părea una dintre acelea, neînfricată, impetuoasă, atât de vie încât ardea chiar și atunci când încercai să o ignori. Și în fiecare propoziție pe care o rostea, acel trecut latent părea să respire din nou. Halil Ibrahim a mărturisit că adesea își dorea să o uite. Dar tot ce era esențiale. Și asta i-a făcut să se ciocnească, dar i-a și adus împreună. Pentru că împărtășeau un mod similar de a privi lumea, o nevoie de a simți totul profund. Nu a fost niciodată căldicelă, a mărturisit ea. Și nici eu n-am știut niciodată să fiu căldicelă în preajma ei. În această onestitate stătea frumusețea și, în același timp, dificultatea relației lor. Când a fost întrebată dacă va mai trăi așa ceva, a zâmbit amar. Nu știu dacă sufletul meu ar mai suporta, a răspuns el. Dar nu regret nimic. Acel foc m-a învățat cine sunt. Nu era amărăciune în tonul lui, nici o nostalgie dureroasă. Doar o acceptare matură a ceea ce am trăit, ca cineva care privește o cicatrice cu afecțiune. Pentru că nu orice rană este negativă, unele devin partea sufletului. Halil Ibrahim și-a amintit de un moment anume, o zi obișnuită pe platourile de filmare, când Slatircoglu s-a uitat la el și a spus ceva ce nu a uitat niciodată. Nu acționăm, nu-i așa? Acea frază i-a rămas întipărită. Pentru că printre reflectoare, scenariu, reluări era ceva real care le străpungea. Atunci am știut că nu eram singuri în foc, a spus el. Și ea a simțit.
Au trecut luni, distanțe și proiecte noi. Dar amintirea nu s-a stins. Halil Ibrahim nu a căutat-o, dar nici nu a alungat-o. A lăsat-o așa, ca o flacără slabă care nu deranjează pe nimeni, dar o încălzește când este nevoie. Uneori e mai bine să nu te mai întorci, a adăugat el. Pentru că există focuri care trebuie să rămână în memorie pentru a nu consuma totul. O reflecție matură care vorbea despre iubire, chiar dacă nu folosea acest cuvânt. Nu era o poveste perfectă și nici nu pretindea că este. Era viscerală, impulsivă, autentică. Și din acest motiv, de neuitat. Halil Ibrahim știa asta și de aceea nu avea nevoie să o înfrumusețeze. De fiecare dată când vorbea despre ea, o făcea cu respect, dar și cu acea nuanță de intensitate care nu dispărea niciodată complet. Ca și cum, într-un colț al inimii sale, focul încă ardea. A spus că atunci când o vede pe Slatircoglu în producții noi, simte ceva asemănător mândriei. Nu pentru că a întâlnit-o, ci pentru că știe ce este capabilă să transmită. Nu mulți îi înțeleg puterea, a spus el. Dar am văzut-o de aproape. Am simțit-o. Și era mai mult adevăr în această frază decât în orice titlu. Pentru că una e să vezi și alta e să fii lovit de acea energie. Halil Ibrahim nu caută să retrăiască trecutul. Dar își dorește ca ceea ce a trăit să aibă un loc demn în istoria sa. Nu se poate nega ceea ce a fost real, a menționat el. Chiar dacă doare, chiar dacă arde. Pentru că face parte din tine. Și astfel, cu acea înțelepciune simplă, dar profundă, a încheiat conversația. Nu cu lacrimi, ci cu o privire intensă care vorbea despre ceea ce încă arde în interiorul lui. Mulți vor crede că afirmația sa este o modalitate de a reaprinde flacăra. Dar el a negat-o. Nu orice foc trebuie să renască, a spus el. Uneori e suficient să ne amintim că a existat. Și poate că, în acea amintire, în acea mărturisire foarte umană, Halil Ibrahim a găsit pacea pe care o căuta cu atâta disperare. Pentru că există iubiri care nu au nevoie de un final fericit, ci doar de un adevăr rostit din inimă. Interviul s-a încheiat fără promisiuni, fără mistere. Doar cu certitudinea că ceea ce a trăit cu Slatircoglu nu a fost în zadar. A fost un foc, cum spunea el. Un foc care l-a transformat, care l-a marcat și care încă astăzi, în tăcerea zilelor sale, îl însoțește. Și care, într-o lume atât de trecătoare, o face deja eternă. Pascali.